De la începuturile ei, lumea rockului s-a definit nu numai prin muzică, ci și prin imaginea soliștilor sau a trupelor. Și dacă luminile, coreografia și chiar vestimentația artiștilor au devenit o artă în sine, cu atât mai elaborate și mai complexe sunt fotografiile pe care profesioniștii le fac la concerte. Image Rocks este evenimentul la care au putut fi văzute astfel de fotografii de top. Pasionații de muzică și de fotografie au făcut sală plină la cea de-a doua ediție a Image Rocks. Au intrat în competiție fotografiile făcute în timpul concertului trupelor Paradox și Magnum Opus. Înainte de concurs, fotograful oficial Metalhead, Miluță Fluieraș, a susținut un workshop de fotografie de concert. Încercăm pe cât posibil să scoatem în evidență personalitatea artistului și felul prin care se diferențiază de restul artiștilor de pe scenă. Miluță Fluieraș trăiește fotografia ca pe un experiment permanent, ca pe o continuă căutare a emoțiilor, a poveștilor din spatele imaginii. Din 2010, artistul este fotograful oficial al publicației Metalhead și are în portofoliu imagini de la concertele pe care le-au susținut în România Metallica, Judas Priest sau Jon Bon Jovi.